Suntem în inima producției Carpaților. Toată minunea poliflorei montane carpatice, sărurile minerale, vitaminele, efectul plantelor medicinale, apa curată, zero chimizare, faptul că animalele trăiesc în libertate, transpiră, elimină toxinele și, în final, noi ne alegem cu ceea ce denumim produsul montan de super calitate și desigur că cumulul ăsta nu-l mai putem regăsi într-un sistem industrial. Chiar dacă stânile s-au modernizat și s-au făcut condiții mult mai bune pentru animale și pentru oameni care lucră la stâne, procesul tehnologic pentru brânzeturi e exact la fel. Tot așa făcea brânza și cu ani în urmă când eram eu copil sau și mai înainte. Tot același proces tehnologic era, numai că acum nu te bate vântul în stână, ai condiții, ai lumină. Valentin, să te uiți aici că te... nu te Ioan 2, să știi. Să iei ca așa, să-i pui la scos, da? Și am învățat și eu de la alții, și înveți și tu de la alții, și la rândul tău învățat și tu pe alții. Acest om de munte nu-l putem aduce de la câmpie sau de la orașe să-l facem noi crescător de animale muntean. Dacă de la 3 ani nu-i lângă mămica lui sau lângă tatălui la mulțul vacilor și dacă nu știe el toate lucrurile de la bunica și de la bunici, trebuie să te naști aici, trebuie să fii de aici ca să fii adevărat crescător muntean. Deci problema nu este că am putea vreodată să facem noi un transfer de populație. Un om care lucrează la stână trebuie să fie harnic în primul rând. Perioada de 4 luni, cât să stai aici, mulți oameni trebuie să fie ca și acasă într-o familie. Să se ajute unul pe celălalt, să facă treaba, să se înțeleagă unul cu altul. Eu știu ce mai rămâne după un om. După altul rămâne câte ceva, după altul nu rămâne nimic. Depinde de fiecare om cam cum a fost educat de mic.